Pompierii buzeni au participat la un exercițiu tactic pe raza orașului Nehoiu, iar tematica exercițiului a constat în intervenția salvatorilor pentru multiple situații periculoase și urmări ale unui cutremur devastator. Pentru gestionarea situațiilor de urgență presupuse de scenariul exercițiului, au fost angrenate două autospeciale de stingere cu apă și spumă, o autospecială pentru lucru la înălțime, două autospeciale de primă intervenție și comandă, o ambulanță SMURT, un camion de transport echipat cu container multirisc, un camion de transport echipat cu tabără mobilă, dar și echipajul canin al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Buzău. Principalele obiective pe care pompierii buzoieni le-au urmărit au vizat modul în care se iau deciziile în astfel de situații de urgență, testarea viabilității planului operativ de intervenție, verificarea căilor de acces și verificarea modului de funcționare a hidranților interiori și exteriori. O componentă importantă în desfășurarea exercițiului a fost acordată modului în care angajații intervin în cazul unor răniți. Scenariul exercițiului a presupus mai multe episoade, printre care și izbucnirea unor incendii și amenajarea unor spații destinate victimelor cutremurului. Pentru acest lucru au fost instalate corturi speciale și a fost alocat personal cu atribuții în acordarea primului ajutor. De amintit că două cutremuri au fost înregistrate în zona Vrancea în data de 14 martie, la doar câteva ore unul față de celălalt. Potrivit Institutului Național pentru Fizica Pământului, seismele au avut loc la o adâncime de 100 de kilometri și au avut magnitudinea de 4 grade pe scara Richter.